O, Doamne, care cu milă privești la cei căzuți, îndură-te și asupra mea, nevrednicul rob, căci păcatele mele au crescut mai mult decât nisipurile mării și mă copleșesc cu povarea lor grea. Întru tine am speranță, o stăpâne bun, că precum ai milui pe bani și pe tâlhar, așa vei apleca urechea la ruga mea și vei șterge fără de legile mele, multe și grele. Cu lacrimi mi-aduc aminte de zilele tinereții, că m-am rătăcit într-un păcat și am uitat poruncile tale. Dar acum, o, stăpâne, cu inimă plântă și cu sufletul smerit, mă întorc la tine, cerșind iertare. Mângâie-mă cu mâna ta cea sfântă și milostivă și dăruiește-mi putere să pășesc pe calea cea dreaptă, căci tu ești nădejdea și scăparea mea și nu este alt Dumnezeu afară de tine. Privește la inima mea cea zdrobită de păcat și cu mila ta cea mare mă ridică din prăpastie. Fă din mine un exemplu al pocăinței și al iertării și te voi lăuta în veci, o, Doamne, cu glas de mulțumire. Amin.